La noi mai puțin, dar se întâmplă în centrul Bucureștiului, pe calea Victoriei, când devine pietonală, să apară portretiști, artiști stradali, caricaturiști. Te poți opri în dreptul lor și ei schițează foarte repede un portret, o șarză mai degrabă, o caricatură, în care încearcă să surprindă o caracteristică a ta cât mai specială, cât mai inedită, cât mai amuzantă, cât să spună repede ceva important despre tine. Durează câteva minute și dacă omul cu pricina este talentat și marea majoritate a celor care ies pe stradă să facă așa ceva sunt talentați, pleci acasă cu o lucrare care te reprezintă, care este viziunea unui om pe care l-ai cunoscut câteva clipe, viziunea asupra personalității tale, asupra caracterului tău și care te poate pune pe gânduri. Sigur, asta se întâmplă mai des, mai spectaculos și mai turistic, pe la Paris, pe Praga, dar și noi ușor începem să fim pe acolo. Acum, de ce am amintit? De portretistul ăsta de stradă, de caricaturist, de artistul stradal care în câteva clipe reușește să surprindă ceva important despre tine. Cam așa privesc eu o interpretare de asta a mandalei, a numerogramei, a parametrilor. E mai aproape de artă decât de știință și cumva este ce rezultă este un text, o descriere, un portret pe care eu sau un alt numerolog, un alt specialist în zona asta, îl face celui cu care se întâlnește sau de la care doar află, cum să spun, un nume și o dată de naștere, la un mod cât se poate de artistic, mergând, cum să spun, totul vine dintr-o inspirație. Inspirație cultivată în niște ani de muncă, în niște ani de studiu, inspirație care are în spate, sigur că da, și o știință, așa cum și portretul acela, pictura, are și o știință a formelor, o știință a culorilor, o știință a perspectivei, o știință a modalității de a interpreta grafic stările umane. La fel și cel care interpretează numerogramă, pornind de la niște numere, pornind de la niște structuri de formă, creionează și el portretul cuiva. Acum, portretul ăsta poate să fie mai bun, poate să fie mai modest. Cert este că jumătate din portret, așa, generic spun, jumătate din portret e cam la fel oricine ți l-ar făcea. Adică dacă vă fac eu portretul ăsta sau oricare din colegii mei, jumătate din text este la fel, este partea care depinde de știința numerologiei, de știința mandalelor. Jumătatea cealaltă însă ține de inspirație. Este ceea ce noi, fiecare dintre noi, privindu-l pe celălalt, iar celălalt poate să fie pur și simplu acel nume și acea dată de naștere, poate să fie pur și simplu un simbol, privindu-l pe celălalt, ne lăsăm inspirați de ce se întâmplă acolo, de informațiile pe care le primim și nu intru acum în detalii de pe unde le-am primit. E suficient comparația asta cu omul în fața căruia ne-am oprit câteva clipe pe stradă. De data asta în fața numerologului, față celui care face analiza, nu vă opriți pe stradă, pur și simplu îi trimiteți o dată de naștere și un nume și de acolo, ca și cum s-ar uita la voi, stând undeva pe calea Victoriei, stând undeva pe un pod peste Sena, omul se uită, privește lucrurile alea și încearcă, într-un moment de liniște, de relaxare interioară, de inspirație, să spună ceva important, ceva de folos, ceva care poate să vă fie util. Cam asta ar fi perspectiva mea asupra de unde și de ce numerologia, numerograma, semnificațiile paste. Sigur că da, restul stă în paharul cu cafea. Vă mulțumesc că m-ați suportat și astăzi și por la joc.